Eu astăzi o să mă joc în Roblox. Ar vrea să te vezi cu mine la rifle? Așteaptă-mă. Că acum dau... Dă la mine, da? Nu, că e de la tu la mine. Bine. Astăzi o să ne jucăm rifle. Să vedem. Facem 1 vs 1 cu Arian. Cine e mai bun pe rifle oare? Dar cine crezi că câștigă? Tu cred. Cine crezi că câștigă? Eu. Nu câștigi tu. Eu cred că câștigă eu. Nu, că ai mers pe o parte greșită. Da, chiar am mers pe o parte greșită. Să vedem că mi-ai spus. Da, unde? La 1v1? Vino la 1v1 are. Dincolo, aici. Hai să cânteze. Ce hartă vrem? Sandbox. Da, ăsta. Sandbox. Da, la aia prima. Eu am mai păstrat acolo. E RPG. Oh, Ariana are flare gun. Alegeți flare, dar are. Pe cum are flare gun? De la un gift, uite. Nu știu că Ariana are flare gun. Asta ce este? Roblox? Nu s-a dus. Eu nu prea mă joc bine cu arma asta, o să-mi schimb arma. Schimbă-ți RPG, uite. Da, știu, acum schimbă-ți RPG. Încă mai trebuie să lucrez la cea de lucrător la astea. Am și RPG. A căzut de pe hartă, nu? Da. A căzut în gol. Are Luca. Taci de are leacă. Are vezi ăla din față? Uite, ăsta de aici care... Să teleportezi sus. Uite! Fugi, câte o mare! Fac mișto de ea, vrei să arăt? Mișto de ea? Uite, uite! Vezi cum ai tras-o? Ariana, nu! Da, și tot ai. E fără spărare, da? Da, oricum dacă câștig eu, tu te super mereu. Nu mă supăr. Nu, tu, Ariana. Cât de bine. Cum te-ai băgat tu aici, Ari? Ma. Și-am primit și cheie. Are, vezi că primez. Vă place cum joacă, dacă dați câte comentarii. Și crede ea că... Răspunde-te de Ariana. Că ea se uită. Vezi că s-a uitat în sus, Ariana, trage în ea. În fața ta! Cum te-am prins aici în ușă? Ai intrat pe ușă, nu? Bă, dar voi vă jucați greu. Lasă-mi, era mai bine Ce cu arunca în aia? flare gun. Că ea are flare gun. Bă, vezi că ea are flare gun. Bă, nu te du aici. Eu dau de aici. Măcar fac 5 și... Da, hai faci. Scad aici. Ai spus că e fără supărare. Și-am primit și cheie. Bravo, și nu cred cu mine. Să te schimb.
Acum o să ne jucăm Brookhaven. Dar nu dacă video faci, că nu mai faci mult. 99 de nou Paștele, că eu i-am dat un nou la un iepure, uite. Yay! Bă, uite cum e Brookhaven-ul. E de Paște foarte fain. Stupi că eu la televizor nu știu ce am făcut. Welcome to Breaking in Brookhaven. Sky here, and I'm reporting live from outside the Că și eu nu mai știu să mă joc. Ne vedem data viitoare. Stai să vă arăt skin-ul cum arăt eu îmbrăcat. Dacă vă place, scrieți în I get the comentarii. hype. This place is Așa. popping. Și vă spun la revedere. O să intrați pe canalul meu mai încolo ca să facem un video cum ne pictăm. Și o să mă fac eu ceva. Nu are? O să mă faci tu, nu? Și o să fac și eu pe Ariana. Dacă vă place videoul ăsta, dați un like, un subscribe și ne vedem data viitoare. Poate o să mă joc cu Daria. Poate o să mă joc faceți cum să le am pe în... Să fac un video cum o să mă joc cu Daria. Nu Daria în Brookhaven, o să ne jucăm faceți cum să le am așa, Daria? Da. La revedere, nu uitați să dați subscribe, like și ne vedem data viitoare. Pa!